Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem mesaje pentru tine. Bun. Început citirea. La baza pachetului avem așa o femeie blondă cu ochii deschiși la culoare și avem și niște vorbe de la un bărbat mai tânăr. Da, poate ești într-o perioadă în care intri în contact cu o persoană foarte dulce, este vorba despre o persoană mai timidă din fire. Este un moment în care, uite, poate te concentrezi foarte mult pe imaginea ta ca și femeie, poate este și o perioadă în care o prietenă sau cineva din familia ta ar putea avea un rol important. Pentru tine avem un personaj mai tânăr cu părul deschis la culoare și ochii închiși la culoare. Deci cineva aici care are un rol foarte important în viața ta. Poate să fie vorba despre un prieten, despre cineva din familie, despre un coleg de la locul de muncă. Deci e cineva aici care, zic eu, că are un rol important în acest moment în viața ta. Hai să vedem despre ce este vorba, ce-i cu omul ăsta. Ei, uite, avem căsătoria și casa. Posibil omul ăsta să se gândească la casa ta, să se gândească la o relație serioasă cu tine. De asemenea, este posibil ca această persoană să-și dorească să se apropie mai mult de tine în acest moment. Ce mai simt să-ți transmit e faptul că ai pe cineva care, uite, te privește din umbră, cineva care își dorește să se întoarcă la tine sau cineva care își dorește aici poate chiar o relație. Da? O relație. În alte cazuri e ca și cum tu te gândești la persoana aceasta și îți dorești ceva serios, ceva stabil. Avem dragoste, deci poate e cineva care se gândește la tine cu dragoste. Tot pentru tine văd aici și o persoană foarte inimoasă, da? O persoană foarte sufletistă care, uite, îți poate da o veste. Da? Și uite, văd și o veste bună care, uite, poate să țină și de bani, dar și de un noroc. Pentru casa ta avem certuri mici, da? Deci pot fi mici discuții aici, poate cu persoanele din apropierea ta, poate cu familia, poate cu vecinii, poate prieteni, știu eu, care îți vin în casă, își mai spun goful, poate să mai agitați. Ce mai văd aici poate să fie și un moment în care te centrezi foarte mult pe detalii și atunci de aici pot apărea aceste certuri. Poate să fie și faptul că ai tot felul de activități de făcut și acest lucru te poate stresa. Ia să vedem noi. Pentru casa ta. Da, e o speranță aici, e o speranță pe care cineva o are. Ce mai văd aici are legătură cu un nou început. Da? E o nouă etapă, e o nouă persoană care apare. Tot pentru casa ta poate să fie și cineva care are o speranță foarte, foarte mare în ceea ce te privește. Mai vreau o carte. Uite, și avem și o persoană geloasă pentru casa ta. Da? Deci e o persoană geloasă, e o persoană care, nu știu, fie să bagă în relația ta, fie este vorba despre o persoană care îți face o surpriză, cineva care speră foarte mult să se împace cu tine, să se întâlnească cu tine. Și avem aici o problemă destul de mare. Da? În curând, gelozie, da? În curând o persoană geloasă. O persoană care fie este geloasă pe tine, fie tu ești geloasă pe această persoană. Tot în curând văd pe cineva care e mai agitat din fire. Acum poate să fie și o gelozie la locul de muncă, da? Pe, nu știu, pe ceea ce faci tu, pe un proiect pe care îl ai. Văd niște personaje care sunt destul de geloase și aici se poate discuta foarte serios
și despre o eventuală finalitate, da, într-o relație. Uite, în curând o persoană geloasă, supărată, da, cu gânduri de ceartă, de discuții în contradictoriu. Și uite, are legătură și cu niște minciuni pe care tu le-ai spus către cineva sau persoana asta le-a spus către tine. În curând. Și avem preotul. E o persoană aici foarte înțeleaptă, o persoană care e respectată, dar pentru unii pot fi niște discuții aici care pleacă de la niște principii de viață foarte sănătoase, pe care, știu eu, cineva nu le respectă, da? Cineva nu e etic, cineva nu e moral. Mai vreau o carte. Și uite, avem femeia. Da? Deci poate ceva legat și de o femeie. În viitor avem nesiguranță. O persoană aici care nu e sigură pe ea, o persoană care stă și se gândește și analizează din toate punctele de vedere o anumită situație. Mai văd și faptul că tu aici în viitor e posibil să stai să-ți faci tot felul de griji. Oare e bine așa, oare nu e bine așa? Poate să fie și o îngrijorare legată de muncă sau chiar legată de sănătate pentru unii. Poate avea legătură și cu dragostea. Eu nu zic nu. Da? Pentru unii poate să fie și o nesiguranță financiară sau tot felul de gânduri pe care vi le faceți. Mai vreau o carte. Și avem așa, întâlnirea și bărbatul pentru casa ta. Da. Deci aici poate să fie vorba despre cineva care vrea să-ți vină în vizită, nu e sigur pe ceea ce face, cineva care vrea să se apropie de tine, cineva care își dorește să discute cu tine. E o persoană care stă și se gândește aici și nu e sigur să vină către tine, să nu vină către tine. Deci un om care gândește mult, doar că e un personaj care și minte foarte mult, da? Sau riscă foarte mult. Ce nu știi tu? Necazuri, da? Cineva care are niște necazuri, cineva care are niște probleme aici în jurul tău. Este vorba despre o persoană care se îngrijorează sau cineva care are o problemă mare, fie de sănătate, fie la muncă, fie cu banii. Cineva are niște necazuri aici. Ia să vedem noi ce sunt necazurile astea. Avem veste și copil. Poate cineva are probleme cu un copil sau cineva are probleme în legătură cu un nou început. Poate cineva trece printr-un fel de pierdere. Da? Și avem boala și relația. Ce nu știi tu? Cineva are niște probleme, fie în relația de cuplu, fie cineva are niște probleme privind ideea de relație, poate sunt probleme într-o colaborare pentru unii dintre voi. Avem hoțul, drumul și inamicul. Poate e cineva care evită să facă un drum sau poate să fie vorba despre o persoană aici care se simte lăsată deoparte. Poate e cineva care are probleme, poate cu o mașină, știu eu. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Ce nu știi tu? Avem așa, dragonul zburător, lucruri care ies la lumină, adaptare, schimbare. Deci cineva care trece printr-o schimbare. Și avem întâlnire, a întâlni pe cineva nou, a planifica o întâlnire. Și avem aici relație, angajament, inel de logodnă. Deci poate e cineva care are o problemă în relația sa.
Și avem o secure, da? O separare, a opri un pattern, da? Și avem cineva care, nu știu, avansează ceva. E o persoană care pierde ceva sau o persoană care e într-o situație de final. O relație care s-a încheiat. Pe neașteptate, un dar din suflet. Pe neașteptate primești un cadou de la o persoană importantă. Pe neașteptate e cineva care vrea să-ți ofere ceva, vrea să se apropie de tine. Avem judecata și bani puțini. Deci pe neașteptate cineva aici ia o hotărâre. Sau cineva îți face un cadou simbolic. Cineva își dorește să se apropie mai mult de tine. Și avem așa, ofițerul și norocul. Pe neașteptate. Un cadou pe care l-ai, fie legat de partea juridică, fie are legătură și cu banii, poate pentru unii are legătură și cu un risc. Ia să vedem, pe neașteptate. Și avem o creștere, da? Cineva care depășește un obstacol, cineva care se află într-o fază nouă, da? Și poate să fie și o persoană care este teamă de abandon, este teamă de separare. Avem o inimă cu o cheie. A întâlni persoana potrivită, dar avem și claritate, revelație, onoare. Poate să fie și cineva care găsește o soluție la o situație complicată. Ce o să te mire? Avem așa, vorbe de la un tânăr blond cu ochii deschiși la culoare. Ce o să te mire sunt niște vorbe pe care le primești de la un bărbat. E un bărbat mai sensibil din fire, e un bărbat foarte concentrat și pe partea aceasta materială. Ia să vedem ce o să te mire. Vorbe, avem Constanța și surpriza. Ei, cineva aici care îți dă niște vești surprize sau cineva care îți oferă un cadou, cineva care își dorește să se apropie de tine. Și avem dorință și femeia. Poate să fie o veste bună legată de muncă sau o veste bună legată de un proiect important. Și avem și un bărbat mai matur. Deci, poate surpriza are legătură cu o discuție pe care oamenii ăștia doi o au. Ce o să te mire? Ok. Și avem un fulger, o schimbare bruscă, vești șocante, o surpriză, o revelație. Și avem seducție, atracție, flirt, întâlnire, tentație. Cineva care se schimbă la 180 de grade, cineva care încearcă să se apropie de tine, cineva care, poate știu eu, întrece măsura. Și avem paradis, fericire, a te bucura unul de celălalt. Deci surpriza poate avea legătură cu dragostea. Cineva care te invită într-o vacanță, cineva care te invită să mergeți undeva anume. Este o persoană care se simte atrasă de tine. Și avem și șarpele, da? Avem competiție, inamic, o altă persoană. Interesant. Hai să vedem ce spune acest tarot. Îndrăgostiții, luna, da? Deci e o agitație aici privind un cuplu. Și mai multe opțiuni și mai multe iluzii. Uite, o legătură cu zodia Gemeni, zodia Pești. Avem
Deci aici eu cred că are legătură cu cineva care fie are mai multe opțiuni, fie este o persoană care ascunde ceva legat de o relație, este o persoană care poate este teamă de ideea de relație, dar mai văd aici și foarte multă îngrijorare, da? Adică și cum nimic nu e sigur, nimic nu e clar în toată povestea asta și mai văd multe opțiuni, dar și multe iluzii. Da? Văd multă neseriozitate, eu așa simt să transmit. Mai vreau un mesaj. Da, este vorba despre o persoană încăpățânată, cineva care nu e dispus sau dispusă să renunțe la absolut nimic. O persoană care se concentrează mult pe bani, uite, duce ceva greu în spate, dar nu vrea să renunțe. Poate e cineva care ține foarte mult la ideea de bani sau la ideea de profesie. Da, avem așa, cavalerul de bâte și 6 de spade. Da, 6 de spade. Un drum. Cineva face un drum grăbit către tine. Cineva face un drum foarte rapid. Da? Uite. Cineva care își dă seama că o durere nu poate fi lăsată deoparte. Este o persoană care se simte trădată aici. Și uite, ce văd eu, avem așa, 7 de bâte, judecata și regina de bâte. O legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Da? Poate să fie o femeie foarte entuziasmată, foarte energică, plină de viață, o femeie care e gata să acționeze, o femeie care e gata să spună lucrurilor pe nume. De asemenea, ce mai văd aici are legătură cu o persoană care își dorește să reia legătura cu tine sau este vorba despre o persoană care își dorește să se apropie mai mult de tine, dar ce mai văd eu e că poate să fie și o veste pe care o primești, pe care o așteptai de mult timp. Dacă ești femeie, uite, vestea asta te poate încuraja. Ia să vedem ce spune acest oracol. Multe mesaje. Avem o barieră. Ți se spune să găsești modalități prin care să depășești aceste obstacole sau să le ocolești pentru a ajunge la fericirea ta. Chiar dacă te simți pierdut, mereu există un loc de ieșire din această situație. Și mai avem așa. O legătură de dragoste crește mult mai puternic în timp și avem deschidere. Fii deschis să primești ghidare divină în relații. Deci aici eu cred că e ca ceva divin care se întâmplă în planul relațiilor pentru unii dintre voi. Uite, avem telepatie. Sufletele apropiate sunt armonios sincronizate și pot trăi momente magice. Și iar avem ideea de sincronicitate. Sufletele pereche au momente frumoase de sincronicitate și aici avem surpriză, vei fi surprins. Aici eu așa cred, da? Că din punct de vedere personal urmează să fii surprins. Ceva se sincronizează, ceva începe să arate într-un anumit fel. Și avem, da, ai încredere în intuiția ta, adică ceea ce intuiția ta îți spune, exact asta se va întâmpla. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.